Acum sunt cu fratele meu și vreau să dau în aniversare, deoarece am făcut, în sfârșit de când mi-am pierdut contul, în nu știu câte zile, în 22 parcă de zile. Dați puțin să mă pun o poziție. Da, Alex. Am făcut 301 de haine și mă bucur super mult că am făcut în 23 de zile și aripi și sunt super bucuroasă pentru asta. Nu știu, sunt super bucuroasă și pentru asta o să fac și o poză de asta. Hai să-mi schimb părul. Deci, super fericită și am zis să-mi fac un party singură. Pentru că, da, n-am cine. Doar prietena mea care nu știe ce face. Și trebuie să-mi schimb și aici. Asta. Da, Alex. Și super bucuroasă pentru asta. Hai să facem o poză de profil. Deci, alegeți ăsta sau ăsta. Eu aș alege ăsta. Adică, da, mi-am schimbat ochii și de-aia. Și, da, super fericită. Și am făcut și level 9. Astăzi am făcut level 9. Și prietena mea, să vă zic, ea ar trebui să aibă level 4 sau 5, dar cred că 4. Numai că ea își folosește mod și nu-mi zice. Adică știu ce mod, dar de la mine modul, dar na. Link în descriere. Este, cum să zic, are level 9 deoarece are mod. Și ea zice că nu, că a făcut ceva la setări și nu știu ce, dar în fine, nu contează. Mă bucur că am făcut 300 și ceva și sunt super bucuroasă. Deci nu mai văd de bucurie. Adică nu mai pot. Chiar nu mai pot de bucurie. Deci e ceva super, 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 super tare pentru mine. Și da, atât am vrut să vă zic în 2 minute sau chiar aproape 3. Da, deci fericirea mea, party, ce să zic, dăm un party time. Și atunci ridicăm în septembrie, și să vină proiectul, că nu-i gata proiectul, că nu vine proiectul. Deci, mă bucur super tare și da, cam atât a fost videoclipul ăsta pentru puțin. Cam atât a fost, am vrut doar să fie ca un fel de party ăsta, pentru că, nu știu, am vrut să țin amintire, ăsta e orice amintire. Și da, dacă v-a plăcut să dați like, să ne strângem fără 50 de alișori și să fac 20 de like-uri sau 10 like-uri. Deci, da, ciao!